după 8 ani sau 12 ani, dar cred că 8 ani sunt de la alegerile europarlamentare în care PNCCD a candidat cu listă proprie. În 2014, din nou ieri, Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat și-a depus la Biroul Electoral Central o listă proprie de candidați pentru alegerile europarlamentare, la care vom participa sub sigla propria PNCCD-ului. S-a depus o listă completă cu 42 de nume, 32 de titulari plus 10 supleanți conform legii. În vederea înregistrării acestei liste și aprobării în conformitate cu legea participării partidului la alegerile europarlamentare, s-a depus și o documentație însoțită de un număr de peste 241, aproape 242.000 de semnături de susținere din întreaga țară pentru PNCCD. Timișu a sprijinit această participare la alegeri cu 10.323 de semnături de susținere din tot județul. Și mulțumesc pe această cale organizației municipale, organizației de tineret și colegilor din organizațiile locale, primarilor. Zicem că este foarte bine că am reușit, chiar așa considerat partid mai mic, încă avem susținere în județul Timiș destul de substanțială. Sper să se regăsească o parte și la vot. Sigur, nimeni nu-i naiv să creadă că toți care au semnat pentru sprijinul participării la alegeri vor și vota cu PNCCD, dar vor fi probabil alți cetățeni care vor vota cu noi din convingere. Lista de candidați este deschisă de președintele Aurelian Pavelescu. Pe 2 s-a reușit cooptarea în PNCCD, de fapt revenirea în Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat după vreo 15 ani a domnului eurodeputat Sebastian Bodu, nu știu dacă e cazul să-l mai prezint, fostul director al ANAF și așa mai departe, s-a reînscris în PNCCD. El a fost membru PNCCD prin 96-2000. Poziția 3-a, Maria Stavrositu, fost deputat, actualmente activează în organizația județeană Constanța a PNCCD. Țin să remarc, de fapt prevede și legea, absolut toți candidații sunt membri PNCCD, chiar dacă au auzit nume noi, sau toți s-au înscris în PNCCD. Poziția 4, profesorul Gheorghe Iancu, fostul avocat al poporului, șeful catedrei de drept constituțional a Facultății de Drept din Universitatea București. Poziția 5, Ioan Neacșu, este secretar al partidului și președinte a organizației Europa. Dânsul locuiește la Bruxelles și se ocupă de lărgirea organizației din diaspora a PNCCD-ului, cu sediul la Bruxelles. Poziția 6, Valentin Moldovan, subsemnatul. 7, vă citesc primii 10, acum, mă rog, mai departe. Cătălin Buciumanu este un tânăr intelectual care va veni din urmă și va fi un membru de viitor al partidului. Poziția 8, Claudiu Frâng, președinte ProPact, este o asociație care a semnat un protocol de colaborare, o asociație de fermieri cu sediul la Cluj, care a semnat un protocol de colaborare de sprijin reciproc cu PNCCD-ul. Și sigur că în cazul în care vom deveni partid europarlamentar, prin europarlamentarii noștri vom sprijini inițiative în domeniul găsirii de modalități de a susține agricultura românească, a fermierilor, a micilor fermieri. Locul 9, Lucian Buică, este președintele organizației PNCCD Sector 3 București. Și locul 10, Avram Fițiu, profesor universitar la Cluj, profesor în cadrul Facultății de Agronomie, care a venit cu un program de reformare a agriculturii românești în cazul în care PNCCD va reuși să conteze în 2016, eventual
încerc să impun anumite puncte de vedere în cadrul unui guvern, domnul profesor Fițiu va fi vizat pentru a contribui la întărirea, să zic așa, Ministerului Agriculturii. Și mai departe sunt colegii din organizațiile județene. Practic, lista este distribuită pe toată țara. După cum vedeți, probabil că suntem singurul partid în care nu avem nici soții, nici nepoți, nici neamuri, nici de altă natură colegi, să spun așa, propulsați pe liste, pe lista de candidați, pe baza unor criterii subiective. Deci criteriile noastre au fost notorietate, competență pe mai multe domenii, sprijin pentru PNCCD. Vreau să anticipez o întrebare a dumneavoastră. Domnul Sebastian Bodu, sigur că ne va sprijini foarte mult și din punctul de vedere a faptului că, fiind eurodeputat, conform legii, prin apariția dânsului pe lista partidului, PNCCD-ul va avea de drept reprezentanți în secțiile de vot, absolut în toate secțiile de vot din toată țara. Este un lucru foarte important.